momentul de față face declarație. Deci, privind executarea pedepselor, pentru a aduce puțină clarificare, ce înseamnă caracterul științific al unor lucrări. Caracterul științific nu e ușor de stabilit, există o dispută, inclusiv în mediul universitar, pe ce înseamnă științific în această materie și există în analiză mai multe propuneri în momentul de față, atât la Minister, la ANP, cât și la CSM. Dacă vorbim de brevete, invenții, lucrurile sunt mai simple pentru că cineva certifică dacă e vorba de o invenție printr-un brevet. La caracterul științific, lucrurile sunt, să spunem, mai greu de stabilit într-un anumit șablon, așa că în momentul de față avem, să spunem, acest dialog cu mai multe instituții pentru a aduce puțină rigoare. Este în atenția noastră o propunere în acest sens. Cadrul legal în vigoare este din 2006 și, în mod cert, e nevoie de aducerea lui în actualitate. Aș vrea să vă întreb în ce stadiu se află în Parlament acel proiect privind înființarea agenției privind administrarea bunurilor sechestrate. Știm că a fost discuția prinsă pe această temă în cadrul Parlamentului. Da, săptămâna trecută a fost în plenul Senatului și în cadrul dezbaterilor a fost retrimis la Comisia Juridică pentru a armoniza diverse puncte de vedere. Noi am încercat să explicăm chiar și în plen că anumite susțineri nu, să spunem, au suport, lucrurile trebuie văzute în corelarea unor texte și nu doar individual, în corelare cu codul de procedură penală. A fost retrimis la Comisia Juridică, am ținut cont de anumite observații formate în plenul Senatului, am trimis un punct de vedere la Comisia Juridică, astăzi a intrat din nou în comisie, a fost încă o dată adoptat, prima dată a fost în unanimitate, astăzi nu știu să vă spun exact, știu că la ora 3 va intra din nou în plenul Senatului. Sper să treacă în forma propusă și amendată în urma dialogului cu Senatul. E nevoie de această instituție. Avem un angajament față de partenerii europeni și angajamentul nostru a fost de a trece măcar de o cameră în această sesiune parlamentară. Dacă astăzi vom reuși, o să putem spune că avem încă un obiectiv îndeplinit. În spațiu public au fost mai multe păreri. Fost președinte Traian Băsescu, un deputat Sebastian Ghiță au vorbit despre un atac concertat din partea justiției împotriva unor instituții cheie, cum ar fi Parlamentul și Curtea Constituțională. Ați fost sesizat în un fel, are Ministerul Justiției pârghiile necesare pentru a iniția un dialog sau o altfel de acțiune pe această temă, în condițiile în care vorbim despre două persoane cu funcții destul de mari? Vorbim de două persoane care au în momentul de față diverse afaceri judiciare. N-aș vrea să mă comentez, nu am primit un memoriu specific. Atribuțiile Ministrului Justiției sunt legate în special de ce înseamnă administrarea sistemului, după cum s-a văzut și astăzi. Are atribuții în materie normativă destul de importante. Nu am primit în momentul de față un asemenea memoriu în care să semnaleze aspecte din activitatea magistraților, dar el a trebuit îndreptat în primul rând, dacă se pune problema în această manieră, către CSM. Ați mai avut discuții cu UNPR legat de viitorul dumneavoastră politic? Ne spuneați că urmează să mai apătați de discuții. Am avut discuții cu domnul vicepremier Oprea, dar ele sunt, să spunem, într-o fază incipientă. Mulțumesc!